de aceea spun că nu cred că o poate depăși pe Larisa. Nu cred că poate urca pe podium. Din stând pe mâini, spre înainte, chiar cu 180, 46 dificultate. A îndoit puțin genunchii, aterizarea destul de bună. Comparăm cu notele Larisei, Larisa are însă dificultate mai mare. Nu e cazul. Să așteptăm însă și a doua evoluție. Bifăm o nouă medalie la sărituri la campionatul european, în condițiile date. E totuși concurs. Sunt convinsă că și gimnaștii, și gimnastele, antrenorii știu exact care este valoarea acestor reușite. 13.200 prima evoluție pentru sportiva din Croația. Analiza se va face cu siguranță după acest campionat european, în sala de antrenament între antrenori și sportive, federație pe de altă parte, și apoi Comitetul Olimpic și Sportiv Român. E ultima săritură și vom putea să ne bucurăm pentru o nouă reușită a Larisei Iordache în finala de la Mersin, Campionatul European 2020, desfășurat în decembrie, atipic pentru gimnastică. Din cauza pandemiei, el a fost anulat în primăvară, ar fi trebuit să se desfășoare la Paris. Azerbaidjanul și-a asumat apoi organizarea competițiilor masculine și feminine, dar până la urmă a renunțat. UEG-ul a beneficiat de ajutorul Turciei și iată a opta, Tiana Corent. Așadar, doamnelor și domnilor, România are argint la sărituri prin Larisa Iordache. Este a 11-a medalie de argint pentru gimnastele noastre. Trecem prin studio și revenim.